Ai să-l arcă-n somul, pate. Rămâi
Asta e cola cu binevenitat și cu obligii. În seara Crăciunului, în seara Crăciunului, deja mai ca Domnului, deja mai ca Domnului. Puneți lumină-n fereastră, puneți lumină-n fereastră, ca să intre mai ca-n casă, ca să intre mai ca-n casă. În mijlocul satului, în mijlocul satului, la casa bogatului, la casa bogatului. Da, mă zicem, dar te-am sunat la mea. Oh!
Umiliți-vă și cu o cănuță de izvar și cu un ceai, nu vă rușinați. Iată, se apropie președinta juriului, doamna Elena Frumosu, și noi începem tradiționalele noastre jocuri a căprii, a măștilor zoomorfice, dacă le avem, a urăturilor și așa mai departe. Și invităm, deci avem aici în față, Corjova. Dragi oaspeți ai acestei localități, stimați artiști amatori pe care astăzi i-am văzut în biserică atât de frumoși, noi, așa precum s-a anunțat anterior, continuăm festivalul cu obiceiurile tradiționale. Am început cu colinda creștină și continuăm cu obiceiurile tradiționale. Noi, în componența juriului care am jurizat în biserică, vom continua procesul de jurizare. Deci fiecare colectiv care s-a prezentat cu colinzi, în continuare vor prezenta obiceiul pe care l-a pregătit de cu timp. Ansamblu folcloric Mărgăritare, satul Corjova. Coboară în mine încă un Crăciun, pe care îl aștept de un an bun. Ca pe o primenire de botez, Crăciun, în pragul tău, îngenunchez. Cinstiți gospodari, ne primiți cu căprioara! Bună seara, să trăiți la mulți ani și fericiți, și ca capra să ne-o primiți, și ca capra să ne-o primiți. Ața, ța, căprițăța, astăzi seara vei juca, astăzi seara vei juca, mâine seara cum mai vrea. Căpriță, căprioară, ai mâncat ceva seară? Oarii verde și un grăunt, asta-i caca de la munte, din la munte, din Carpați, ce pot umbră pe supraț. Ața, ța, căprițăța, astăzi seara vei juca, așa-i din bătrân lăsat cu căpriță de umblat. Ața, ța, căpriță, ța, astăzi seară vei juca, astăzi seară vei juca, mâine seară cum noi vrea. Ața, ța, căpriță, ța, astăzi seară vei juca, astăzi seară vei juca, mâine seară cum noi vrea. Bună seara, gospodari, la aceste case mari, dați-vă lângă perdele și ascultați vorbele mele. Ei, seara lui Vasile Sfânt, mi-a luat căciula vântul și mi-a dus-o la fereastră tocmai aici la dumneavoastră. Ei, și dacă am venit după căciulă, dați-vă drag și o urătură. E urătură veche și plăcută la ureche, că noi nu urăm pe bani, că nu suntem așa sărmani. Noi suntem din vrednic neam, din sângele lui Ștefan. Sunați în zurgălăi și strigați cu toții! Ce mai faceți? Cum trăiți? De frugați sunteți gătiți sau nu vreți să ne primiți? Eu vă spun cu adevărat că de când am serat pe la voi pe aici prin sat frugari, că noi n-am mai umblat, că noi umblăm de luna mai și tragem brază până rai, iar raiul era încuiat și frugarii s-a speriat. Anul nou cu vine, cu zile senine, tot cu sănătate și cu spor la toate. Ploi la timp, noroc la plug, sănătate și belșug, numai bucurie pe la voi să fie, pe la toate mesele, numai fețe vesele, la anul și la mulți ani! Mulți ani fericiți și să trăiți ca frați. La mulți ani, la mulți ani, să trăiți, să vă floriți. La mulți ani, la mulți ani și toți fericiți. Cinstiți gospodari, primiți capra! Oameni buni,
Cine vrea să cumpere căprița mea? Ia ca bună oară, mata! Așa! N-ai vrea să-mi cumperi căprița? Da, și-ari căprița, domnul Itali? De s-o cumpăr eu? Că chine zici? E, dar căprița mea dă 2 kg de lapte dintr-un corn și 3 dintr-o țâță. Ei, nu mai cred! Și cu laptele i-a hrănit tot satul și jumătate de Chișinău și am venit să vă hrănesc și pe voi. Da, și are laptele de la căprița? Domnul Itali, de așa te întrebat. Că ghine zici? Drept. Lapte ca la căprița mea nu găsește nici într-un supermarket din Moldova. El are vitamina E și D și E și B. Așa e căprița, tati. Când două se ceartă, a treia pe lapte. Care lapte? Da, de jumătate, de ce-o spus o descrimeie? Să mă crezi, da. Ia uitați-vă! Unde? Încolo! Mamă! Da, căprița de vânzare? Căprița de vânzare! Eu citit-a pe Instagram și văzut-a pe TikTok că laptele de căpriță face bine la tine. Faci, faci! Dar ruble ai? Da, da! Evra! E care evra, dar zic că n-ai auzit bine și evra, evra-ți cumpri capra pe mine! Ia nu vă mai sfădiți, să mă înțeleg și eu cu femeia asta, totuși dă și eu 1 euro în plus! Cât de ghine te-a încrenicătat și tot mai leșinat, of, căprița tati! Să rămână căprița noastră jii și nevătămată, ca din șer de la Dumnezeu lăsată! Iar e luni, oși e căprița! Hai căprița tati acasă, că nici anul ăsta l-am putut de vânt! Ho, ho, copii și frați, stați în pin și numânați și cuvântul neascultat, a plecat să colindăm pe la casă să urăm plugușorul românesc, obiceiul strămoșesc, vă urăm cu se cuvine pentru oameni care vine, câte mere în livezi, atâtea vite în cerez, câte flori sunt în livadă, atâtea zile să vă vadă, câți cărbuni sunt în cuptor, tot atâția cu spor, roate mă! Dați toți mâna micu mare ca să-ți spun mă urare. Bucuroși și zăpezit anul nou și venit. Acum iată-l pe cărări cu urari și cu cântări. Ia mai mânați, băi! Bună seara, bun gospodar! În seara de Sfântul Vasile să fie la toți bine! Sunt de frumos că am ajuns cu toți! Milioane se vește! Plugușor! Se pornește, lucrășoarul tras de noi, ia mai mânați, măi! Bună seara, gazda leasă, un noroc la dumneavoastră, ia că am mai trecut un an, de când am mai urat la geam, și-am venit iară să vă răm la geam afară. Și-am venit să vă răm și pe toți să vă întrebăm, dacă aveți loc de urat, de oraci se mână, voi asta seara pe serat, noi cu plugul ne-am luat. Tot vă spun, tot vă spun, dar se vede prin fereastră, că pe masa dumneavoastră stau gâscă pe curechi, rupere pe la urechi. Gâscă asta, bat-o sfântul, mi-a n-o dat încât cuvântul. Geaba zic, geaba lignesc, nu mai pot să povestesc. Roată mai flăcăi! Hai, gleanța, gleanța, ești dimineața, când curzea făina rece ca gheața. Am chemat-o pe Lulița Zânica, ca să coacă pânica. Chiar Lulița Zânica a copt-o în colac mare. La frânt în două ne-a dat și nouă, la frânt în trei și-a dat și lui Moș Andrei. La frânt în patru, i-a dat și lui cumnatu, la frânt în cinci, și-a dat și la cel cu ochinci, spune. Dar acel cu ochinci s-a mirat, băi, de unde așa mare colac a luat?
Da, un gândat răcănat a ieșit acela de sub pat, a vrut să el să iei o fărămătură, dar Lelița Zănica câlnă as peste măsură, i-a sărit toți dinții din gură. Păi roate-vă! Până dimineața a fost făină spăgheata, la urechi clopoței, zugăniți în zugălări și strigați cu toții! Vă mai ura, vă mai ura, dar nu suntem de aici cu ea. Suntem de la câmpul lung, unde trag fetele în blu. Și o babă mai bătrână, cu buha în mână, cum bătea, așa-i bătea. Când trecea cu puca, sânge din chept îi sărea. La urechi clopoței, i-am sunat, măi, din zurgălăi și strigați cu toții, măi! Și s-a dus Lelea coana, făină la coana gază. Coana gază a făcut un covac mare, mare rotat. L-a împărțit în două, ne-a dat și nouă, l-a împărțit în trei, l-a dat și Andrei, l-a împărțit în patru, l-a dat și Arvatru. L-a părțit în cinci și-o dat la cel cochiș. Acel cochiș o mâncat, o mâncat, colacul de-o prăjină, l-a legat și toți câinii din sat, o să trag. Dintr-o asta mai flecăi, ia sunați în zurgălei și strigați cu toți. S-a dus din Valea Hieralimul, s-a dus în dealul Ierusalimului. S-a dus joinii de-o semănat voile. S-a dus vinele și de-o semănat colinele. S-a dus simile și-o semănat captele. O semănat griu. Frumos, curat, divară, să dă Domnul pe mâine să răsară. La luna, la săptămână, i-a umplut cu aur mâna. S-a dus ca să vadă dacă Dumnezeu i-a dat roade. Dintr-o asta mai flăcă, ia sunați urgălei, strigați cu toții. Opriți plugul, mă băieți! Sănătate, gospodari! La anul și la mult! Primiți urători! Dar noi să vă urăm cum se ura la noi la Cimișeni înainte o leacă. De urat vă mai ura că vă dragă asculta. Dar nu suntem de aici, colea. Suntem de la Ciuca Muca unde se face măliga canuca și o păzesc 12 cu mășuga. Am luat și eu picătură. Mi-a tras o picătură, mi-a sărit toți dinții din gură. Nu mi-era de dinți, dar mi-era de căciulă, că era de mel tărcat, de când bunelul s-a usurat. Roate, băi! Trageți brazda! Copii și frați, stați puțin și numănați. Dați-vă mai lângă perdele și ascultați vorbile mele. Că sunt niște fete frumoase, de frumoase și erau în casă, nu măturau. Măturau odată în an, puneau gunoi într-o coarjă de bostan. Puneau boii la tânjală și scoateau gunoi afară. Roate, băi! Colacul vă fărâmă boii pragul la anul și la mulți ani. Și începem a semăna a 20 Sfântul Vasile. Semănăm! Să trăim, să florim, ca mierii, ca pierii, în locul primăverii! Da!
și la mulți ani! Seama-n greu și cu secară, până-n seară să răsoare! Până mâine să se coate, pâine multe! Tare, plui la timp, mă rog în brazdă, la mulți ani cu sănătate! Să rămâneți mulți voioși și tot anul sănătoși! Bucurii în toate unghiile! Și bani în toate buzunarele! Anul de la mulți, mulți ani! Vă dorim un an bogat! Iepurașul să vă aducă la toți bucurii, să vă mângâie cum blana lui așa de puhabă, așa să vă fie viața la toată lumea și să aveți bucurii din toate părțile! La anul și la mulți, mulți ani!